vrea să fie cercetare. Asta mi-o doresc. Ca dumneavoastră să fiți mișcați înăuntru. Astăzi, băieții mei spun public că trec din împărăția diavolului de partea împărăției lui Dumnezeu și că se vor bate pentru ea. Dumnezeu să-i ajute. Nu m-am gândit, n-am nimic pregătit de nici lucruri de astea. Dar și nici nu vreau să vă spun lucruri prea mari. Dar aș vrea să aveți curaj. Știu că dintre dumneavoastră ne râvniți. Ne-ați râvnit locul pe care îl avem acum. Și, într-adevăr, facă Domnul să îl atingeți. Nu râvna aceasta. Facă Domnul să lucreze așa. Am găsit, frați păstori, 2 minute. Dați-mi voie și mie să spun ceva din Scripturi, că le-am mai răspăit. Am găsit ceva frumos pentru copiii mei, pentru ziua de azi, prin Scriptură. Și încheie Daniel, cartea lui Daniel, se încheie aproape de încheie, undeva versetul 10, acolo, și că în vremea de pe urmă, mulți vor fi curățiți
albiți și lămuriți. Aș vrea să vă spun că aici ne cuprindem și noi, care deja am întrebat de mult la lămurit. Am mai găsit un verset tare frumos în a treia epistolă Ioan, versetul 4, care mi-o doresc să o văd în viața copiilor mei. Zice bătrânul apostol Ioan acolo, scrie Lugariu, zice, ce-mi doresc pentru copiii mei despre ei este să știu că umblă în adevăr. Amin. Asta ar fi cel mai mare câștig pentru Traian Mureșan și pentru nevastă sa, să știe despre copiii lui, că umblă în adevărul lui. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți, să vă ajute să, într-adevăr, aici să se împlinească Psalmul 20. Să vă vedeți împlinite dorințele. Privire la mântuirea casei dumneavoastră. Vom avea și o cântare, mă nu știu în ce măsură, l-aș invita pe fratele Neuțu Lucaciu să vină un pic cu aici la noi. Cu îndrăzneală, când ne ajută la cântarea care vreau. Căci
fii liber, să fii salvat de păcat, să fii pe veci iertat. Întinde mâna ta, atinge palma sa, ce pentru tine a fost răpunsă în cuie. Hai, vino, vino chiar azi, vino cu inima ta. Iisus te cheamă să vii, nu refuza. Întinde mâna ta, atinge palma sa, ce pentru tine a fost răpunsă de cuie. Hai, vino, vino chiar azi, vino cu inima ta. Iisus te cheamă să vii, nu refuza. Atât de mult Iisus ne-a iubit, atât de mult pentru tine a suferit, ca să fii liber, să fii salvat de păcat, să fii pe veci iertat. Atât de mult Iisus te-a iubit, atât de mult pentru tine a suferit, ca să fii liber, să fii salvat de păcat, să fii pe veci iertat. Întinde mâna ta, atinge palma sa, ce pentru tine a fost răpunsă de cuie. Hai, vino, vino chiar azi, vino cu inima ta. Iisus te cheamă să vii, nu refuza. Întinde mâna ta, atinge palma sa, ce pentru tine a fost răpunsă de cuie. Hai, vino, vino chiar azi, vino cu inima ta. Iisus te cheamă să vii, nu refuza. Hai, vino, vino chiar azi, vino cu inima ta. Iisus te cheamă să vii, nu refuza. Ascunde bucurie, da slavă în veșnicie, Iisus va salva. Necazuri vin și pleacă, cu
Un învățător al legii s-a sculat să ispitească pe Iisus și i-a zis: Învățătorule, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Iisus i-a zis: ce este scris în lege? Cum citești în ea? El a răspuns: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău. Și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Bine ai răspuns, i-a zis Iisus. Fă așa și vei avea viață veșnică. Dar el care vrea să se îndreptățească a zis lui Iisus: cine este aproapele meu? Iisus a luat din nou cuvântul și a zis: un om se cobora din Ierusalim la Ierihon. A căzut între niște tâlhari care l-au dezbrăcat, l-au jăfuit de tot, l-au bătut zdravăn, au plecat și l-au lăsat aproape mort. Din întâmplare se cobora pe același drum un preot. Și când a văzut pe omul acesta, a trecut înainte pe alături. Un levit trecea și el prin locul acela. Și când a văzut, a trecut înainte pe alături. Dar un samaritan care era în călătorie a venit în locul unde era el și când a văzut, i s-a făcut milă de el. S-a apropiat de a lega tărările și a turnat peste ele un de lemn și vin. Apoi l-a pus pe asinul lui, l-a dus la un han și a îngrijit de el. A doua zi, când a pornit la drum, a scos 2 bănuți, i-a dat anghiului și a zis: ai grijă de el și orice vei cheltui îți voi da înapoi la întoarcere. Care dintre aceștia 3 ți se pare că a dat dovadă că este aproapele celui ce căzuse între tâlhari? Cel ce și-a făcut milă cu el, a răspuns învățătorul legii. Du-te și fă și tu la fel, i-a zis Domnul Iisus. Amin. Amin. Haideți să plecăm acasă. Să ne scrim bucuria și mulțumirea în aceeași măsură pentru privilegiul pe care l-a dat să fim împreună cu noastră sărbătoarea bisericii. Amin. E sărbătoare și aici, dar e sărbătoare și acolo. Așa spune Biblia. E mare bucurie în cer. Și cred că bucuria este de 7 ori sau de 6 ori mai amplificată în dimineața aceasta, dimineața pe pământ, acolo dimineața veșnică. Vă mulțumesc pentru invitația care mi-ați făcut-o și mulțumesc colegilor mei pentru privilegiul de a fi împreună cu ei în dimineața aceasta. Vă aduc salutul cu drag din partea Bisericii Baptiste Betării în Sateloare. Sunt anumite legături care le-am avut de-a lungul anilor, mi-ați dat o familie tânără de aici și vă mulțumim că este o familie pe care o iubim și care vă face cinste prin faptul că ei sunt acolo, acum spectri după soț. Mulțumim lui Dumnezeu pentru ei. Amin. Dar cea mai mare bucurie pe care o dăm în dimineața aceasta este prezența lui Dumnezeu în locul acesta. Pentru că, dincolo de frumusețea închinării, dincolo de abilitățile pe care le manifestăm în slujire, sursa oricărei binecuvântări este El. Și dacă El este împreună cu noi, a fost nădejde până aici și este nădejde și pentru ceea ce urmează. Ne rugăm să lucreze prin puterea Duhului Sfânt. Amin. Frați și surori, iubiți prieteni, n-am venit cu un mesaj special pentru un segment dintre cei care sunt aici. Ne-am rugat la grupurile de rugăciune, ne-am rugat pe drum, am rugat în familie. În primul rând îmi doresc în dimineața aceasta mesajul acesta să ajungă în inima mea. Amin. Apoi mă rog ca mesajul acesta să cerceteze fiecare suflet care este aici în dimineața aceasta. Amin. Ne rugăm să fie un cuvânt care să vină din inima lui Dumnezeu, dar să ajungă în inima fiecare dintre noi. Amin. Nu ne uităm și nu ne gândim la apartenența religioasă, ci ne gândim în dimineața aceasta că fiecare suntem chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și dorința lui Dumnezeu pentru fiecare dintre noi este ca într-o zi să fim împreună cu El în împărăția Lui. Și subiectul pe care îl propun să studiem în dimineața aceasta este acesta. Cum pot să moștenesc viața veșnică? Omul acesta a venit la Domnul Iisus cu această întrebare. Ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? N-a fost un om de rău. Și e important să înțelegem că frământarea aceasta ar trebui să o aibă fiecare om. Indiferent care este segmentul societății din care face parte. Biblia spune că era un învățător al legii. Un om care învăța el pe alții despre Dumnezeu, dar din perspectiva veșniciei își recunoaște limitele lui. Ce-i frumos este că vine cu frământarea aceasta înaintea lui Dumnezeu. Dar e o problemă majoră. Este problema multor oameni care vin în prezența lui Dumnezeu în generația noastră. Cuvinte frumoase pe buze,
dar cu minte murdată. Pentru că spune Scriptura așa, un învățător al legii, știți ce a făcut? S-a sculat să-L ispitească pe Iisus. Dacă în dimineața aceasta ar fi venit cineva aici să spună, oameni buni, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Cred că săream toți în sus de bucurie. Doar că Domnul Iisus Hristos trece dincolo de cuvinte. Biblia spune că înaintea lui totul este gol și descoperit. Aș vrea să vă spun și pentru unii s-ar putea să fie o veste bună, pentru alții o veste rea. Dumnezeu nu cunoaște doar ceea ce avem pe buze în dimineața asta. El cunoaște și trăirile sau frământările lăuntrice ale fiecare dintre noi. El cunoaște care sunt gândurile care avem. El nu se lasă impresionat de cuvinte. El bătute adânc în inima fiecare dintre noi și cunoaște realitatea vieții fiecare dintre noi. Amin. Nu știu care sunt gândurile cu care am venit. Dar mă rog să ne ajute Duhul lui Dumnezeu să le punem în acord cu voia lui Dumnezeu. Amin. Deși Domnul Iisus Hristos îi cunoștea gândirea, ia foarte serios întrebarea. Și îl pune să-și verifice 3 relații foarte importante în viața terestră, dar care are conotații sau sunt legate de viața eternă. Și în dimineața aceasta, pe scurt, aș vrea să ne uităm la aceste relații. La întrebarea ce să fac aici ca să moștenesc viața veșnică, Domnul Iisus Hristos își spune să verifice prima relație tot prin într-o întrebare. Și versetul 26 spune, Iisus i-a zis, ce este scris în lege? Cum citești în ea? Prima relație pe care Domnul Iisus Hristos o pune în fața acestui om acum 2000 de ani și în dimineața aceasta înaintea noastră este relația cu Cuvântul lui Dumnezeu. Legea pentru ei în vremea aceea era ce este Scriptura completă, canonul Scripturii complet pentru noi astăzi. Domnul Iisus Hristos îi spune, vrei viață veșnică? Spune, care este relația ta cu Cuvântul lui Dumnezeu? Acum Biblia spune, nu-i greu pentru mine că sunt învățător al legii. Că am învățat cu tata, cu mama sau cu rabinul și am primit multe informații în diferite contexte în care viața mea s-a